Da, da. Da? Văd că aveți și oițe. O mică fermă, foarte fain. Păi m-am întâlnit cu un prieten și îl întrebam că din spate vin urmașii ca să aibă aceeași ocupație. Cam rar acum. Să le placă așa. Aici și are mult teren unde poate să... Da, e... Așa faină e aia mică. Ai de gând să o ții sau să o dai? Nu știi. Vezi cum iese, nu? Păi ea-i prima? Ea e prima și la anul ar trebui în februarie să fie a doua. Sau al doilea? Poate-i mânz. Păi de-aia zic, vedem. Oricum, nu trec foarte. Da. Eu sunt primul care îi dau un posibil nume. Dacă pe el îl cheamă Armin, pe ea Armina. Am pun ei Armina, dar pe ea o cheamă Alina, că suna mai. Pe iapă? Da, așa am luat. Da, dar zic pe asta mică. Da, da. Da, Armina. da. Să vedem ce nume mai faine au petrilenii noștri și nu numai să pună la iepuță. Ea au ieșit cu albul în frunte, dar la rasa asta se acceptă. Da? El se pierde albul ăla, că e foarte puțin. Da, da. Schimbă părul. Ea se acceptă la rasa asta. Ei au și ei linii din astea, nu? De... Nu se acceptă picior alt sau alte peste sau breaz sau aia deja e. Da. Dar ea la rasa asta se acceptă. Dar de ce te-ai... cum să mă... cum să spun... îți place asemenea rasă? Te-ai accesat pe această... Dacă, ce să zic, nu trebuie de lucru. Frumoasă. Să mă plimb, Da. mai să fie mai elegant. Chiar așa grei. Nu fi cai grei, Și sunt foarte frumoși că așa supli, nu să... da, da, da. Cai grei nu prea rezistă pentru suplimentii. Da, da. Am avut ocazia să merg în Stockholm la un concurs pe hipodrom, știi? Da.
Și majoritatea cailor așa erau înalți, supli. Da. Cam prin 1944 îmi povestea taică-miu, avea un pur sânge arab, era înalt, parcă văd că avea poze exact ca el, așa, știi, înalt. Dar ca să se urce pe el sau să-l pună la trăsură, trebuia să facă ceea ce faci tu, cam... Păi da, să consumi un pic din energie, că Da, era prea încordat. da, da. El stă drumul la muncă, la asta poți să te bucuri. El în următorii de ani face moarte. Dacă e așa acum, am închipui cum o să fie. O să-l urmărim. O să-i urmărim. Pentru voță. Da. Se dorește. Deci pot să vină. Am montat de 2 ori la mine. A- Am produs din el. Am văzut cum. Dacă te cheamă cineva, mergi tu sau să vină ei aici? Eu n-am putut să mă duc acolo. Da, de aia mai bine. Da. Aici, în zonă. Da, da, am văzut, am văzut. Trebuie frumos, că trebuie... Sunt în țară foarte, foarte mulți crescători de cai. Am văzut, urmăresc că este... Da, poate pe viitor vom și de motor, că... Da, mai departe, la dreapta din... Este un domn Cristi care face o treabă faină pentru crescătorii de cai, merge la fiecare și le face filmări. Este un domn Costel, are cai faini. Deci îi urmăresc și eu și de aia îmi plac cai la nebunie. Și mie și lui Ionuț, copilul meu, iarăși toată ziua să mergem să vedem cai. Când trecem cu bicicletele pe aici, iară să uite că mai îi aveai. Da.